Dumneavoastră ați văzut vreodată o persoană cu urme de variolă? Știți, cicatricile lăsate de pistulele apărute de la boală. În general, de-a lungul istoriei omenirii și inclusiv în istoria noastră, bolile și epidemiile au fost factori extrem de importanți, care au afectat căderea și înălțarea imperiilor, schimburile în căile comerciale și relațiile sociale, victorii și înfrângeri în războaie, dar și, cel mai important, viața și moartea sute și sute de milioane de oameni. Uneori, prezența bolilor era dramatică și explozivă, luând forma unor epidemii necruțătoare ce lasă în urma lor țări depopulate și imperii în ruină. Noi cunoaștem cel mai bine epidemiile de ciumă neagră din Evul Mediu sau ciuma lui Justinian sau gripa spaniolă, dar și multe altele. Dar, în realitate, multe boli erau o prezență continuă în viața oamenilor, care poate nu se vede atât de bine de la distanța istoriei, dar care evident afecta zilnic traiul și obiceiurile lor. Cum era, de exemplu, lepra și bolnavii de lepră care trebuiau să poarte clopoței ce îi înștiințau pe cei din jur de apropierea lor. Sau cum a fost sifilisul, care a forțat toată Europa să adopte în secolele 16-17 moda la perucile cele caracteristice ale perioadei. Și un rol la fel de mare bolile l-au avut în mișcările istoriei, în războaie și cuceriri. Armatele, fiind o aglomerație mare și compactă de oameni, foarte des deveneau focare ale epidemiilor și atunci întrecerea între două armate nu era care e mai puternică, dar care are condiții sanitare mai bune. Și deseori noi vedem la diversi autori, cronicari din diverse timpuri, mențiunea succintă că în rândurile armatei a început o molimă și armata a fost nevoită să se retragă. Sau la fel de succint că generalul a murit din cauza unei epidemii începute și războiul s-a terminat. Sau armele biologice, care nouă ne par o invenție a zilelor noastre, dar în realitate au fost utilizate nu odată de-a lungul istoriei. Ca, de exemplu, atunci când mongolii catapultau peste zidurile orașelor asediate cadavre ale decedaților de ciumă sau leșuri de vaci în putrefacție. Sau europenii care doreau amerindienilor pături, cu care înainte de aceasta s-au învelit bolnavii de variolă. Și cred că acum voi povesti despre una din cărțile fundamentale pentru mine și formarea viziunilor mele despre legile istorice și sociale. Tot așteptam momentul potrivit să vă povestesc despre ea și cred că acest episod este tocmai bun. Autorul cărții este Jared Diamond și, apropo, tatăl său, Louis Diamond, este născut în Chișinău, dar familia sa a emigrat în SUA în 1904, după pogromul din Chișinău, fiindcă erau evrei. Cartea se numește Guns, Germs and Steel, tradus în română Arme, virus și oțel. Cartea a fost scrisă în 1997 și în ea autorul încearcă să răspundă la întrebarea pe care a pus-o un politician din Noua Guinee. De ce civilizația vestică este atât de avansată comparativ cu alte civilizații ale lumii? Care au fost factorii ce au dus la această ruptură între evoluția din Eurasia și alte părți ale lumii? Și Diamond, în cartea sa, încearcă să găsească răspunsuri la această întrebare, care desigur nu este unul, dar sunt un set întreg de răspunsuri, de factori ce au dat avantajul cel decisiv Europei. Și profunzimea și amploarea analizei sale nu poate să nu impresioneze.
Evident, nu mă voi apuca aici să povestesc cartea, este extraordinară și vă recomand să o descoperiți singuri. Dacă e să trecem prin concluziile sale, foarte succint și superficial, el găsea drept factor inițial al succesului unor regiuni numărul mare de specii naturale, de plante și animale potrivite pentru domesticire. În Africa și Eurasia, oamenii de la începuturi conviețuiau cu speciile endemice ale locurilor și, odată cu evoluția aptitudinilor vânătorești ale omului, în evoluția acestuia, animalele se adaptau și se învățau să-l evite. Fiindcă în restul părților lumii, în ambele Americi, în Oceania și Australia, pe insule izolate anterior, dispariția speciilor de mamifere și păsări mari, așa numită megafaună, coincide misterios cu perioada când acolo au ajuns oamenii. Fiindcă știți cum e mai comod să vânezi niște animale mari care încă nu știu să se teamă de tine și să se apere de tine, decât să-ți crești singur mâncarea. Și așa am pierdut multe specii gigantice de păsări moa sau leneși gigantici sau lemurieni gigantici sau capibarele gigantice și multe alte specii. Însă, după ce elimini complet speciile de animale mari și înțelegi că vânatul nu mai este atât de promițător și hrănitor ca mai înainte, se dovedește că dacă ai vrea să încerci creșterea animalelor, nu prea mai ai ce crește. Cu plantele e mai simplu și mai complicat. Majoritatea covârșitoare a plantelor care puteau fi domesticite și adaptate pentru agricultură au fost. Aici deja fiecare continent a avut o proprie loterie naturală a mărimii, cantității de nutrienți și a simplității creșterii și prelucrării plantelor găsite acolo. Și un alt factor foarte important care ține strict de geografie este orientarea continentelor. După ce o plantă sau o specie de animale este domesticită undeva, acest know-how de regulă se propagă la populațiile din jur. Însă dacă orientarea unui continent este longitudinală de la nord la sud, cum sunt Americile și Africa, acolo răspândirea speciilor este limitată de habitatul lor natural, de zona climaterică la care este adaptat. Pe când Eurasia, cu orientarea sa latitudinală de la est la vest, a permis răspândirea speciilor domesticite din semiluna fertilă și din China, care sunt două focare în care agricultura și creșterea animalelor au apărut independent, pe tot teritoriul său. Aceasta a dat avantajul unui număr mare de plante și animale domesticite, care a dus apoi la apariția excedentelor de mâncare și la păstrarea acesteia și a dus foarte repede la creșterea populației, apariția unor populații mari și la apariția stratificării sociale. În general, același teritoriu permite susținerea și hrănirea unei populații de agricultori și crescători de animale cam de 10-100 de ori mai mare decât a unei populații de culegători-vânători. Plus, în populațiile agrare, rata natalității este cu mult mai mare. Într-o populație de vânători-culegători, un nou copil este acceptabil doar când precedentul deja poate să-și urmeze singur familia, fără a fi nevoie să fie dus de mama sa. De aceea, diferența de vârstă între copiii din populațiile de vânători-culegători este cam de 4 ani. Și nu întrebați cum asta este obținut. În cazul agricultorilor păstorilor, această limitare dispare și, pe lângă abundența de hrană pe care o asigură modul lor de viață, aceasta duce la explozii demografice nemai văzute în alte tipuri de culturi. Apropo, e o discuție aparte că viața unui agricultor, crescător de animale, nu este mai ușoară sau mai plăcută sau mai fericită ca unui vânător-culegător, chiar invers. Dar legile istoriei, din păcate, lucrează altfel. Creșterea populației, apariția localităților și orașelor și stratificarea socială
a dus la câteva elemente noi care tot accelerau și accentuau creșterea decalajului față de alte părți ale lumii. Excedentul de alimente a permis la apariția meșteșugarilor, tehnologiilor, dar și a preoților, birocraților și militarilor. Accelerarea tehnologică doar crea noi avantaje modului de viață agricol și creștea densitatea populației. Tehnologiile au accelerat evoluția armamentelor, apariția oțelului și paralel mai târziu la dezvoltarea navelor oceanice. Aceea că societățile își permiteau să întrețină birocrați, preoți și militari a dus la dezvoltarea organizării politice și a scrisului, ambele avantaje enorme în competiție cu acei ce nu aveau așa ceva. Și un corolar aparte al supraviețuirii în Eurasia unor specii mari de mamifere, domesticirea calului, care a avut nenumărate urmări în mersul istoriei, despre care am vorbit, de exemplu, în episodul 5 sau în episodul 7. Sau de fiecare dată când povestesc despre o bătălie și spun că o lovitură în flanc sau o manevră de încercuire făcută de cavalerie a schimbat mersul luptei. Aceea ce eu povestesc sunt doar niște idei generale, superficiale din această carte. Eu vă încurajez să o citiți și să vedeți cât de profund și fascinant Diamond analizează fiecare din aceste aspecte, să căpătați o înțelegere mult mai profundă și fundamentală a mecanismelor ce au stat în spatele mersului istoriei. Și un loc aparte în cartea sa, dar și în titlul ei, îl au bolile. Bolile care au jucat un rol extrem de important în istorie și în cazul contactelor între civilizațiile din Eurasia cu restul lumii a jucat de obicei de partea lor. Și el se întreba de ce bolile anume în Eurasia au fost istoric atât de multe, atât de mari și atât de grave. Și răspunsurile le primim tot în cadrul modelului lui de explicații. Elementul esențial care trebuie știut în istoria bolilor noastre este că noi ne-am luat bolile de la animale. E vorba și de animalele de casă și de animalele care azi sunt crescute în fermă, dar și de animalele sălbatice care interacționăm. Aceasta se referă atât la bolile epidemice care au fost cu omenirea de-a lungul mileniilor, cum ar fi ciuma și variola, cât și bolile epidemice noi, cum ar fi SIDA, preluată de la maimuțe, și boala la care voi toți v-ați gândit acum, despre care încă nu știm cum a ajuns la om, dar despre bunelul virusului actual știm exact că e de la lilieci. Pentru patogenii unei boli, indiferent care sunt ei, virus, bacterii, paraziți sau ciuperci, este important ca derularea bolii în organismul gazdei să se petreacă în așa mod încât să asigure multiplicarea și transmiterea bolii mai departe. Și asta nu e un proces conștient și nici măcar unul răuvoitor, pur și simplu așa lucrează legile selecției și evoluției. Un virus cu o mutație care îi permite să se propage mai repede și mai departe va ajunge mai departe. Unul cu o mutație ce încetinește propagarea va dispărea. Aceea că gazda bolii poate deceda în proces sau poate suporta niște simptome mai mult sau mai puțin grave, este o chestie colaterală și nu prea are treabă cu multiplicarea și transmiterea bolii. În sens, pentru virus nu contează dacă noi am murit sau nu, principal să ne îndeplinim rolul de vector de transmitere a bolii. În acest sens, desigur, bolile prea agresive care își ucid gazda prea repede înainte de a se transmite mai departe, nu vor avea șanse să supraviețuiască. Dar dacă moartea gazdei survine după transmiterea bolii sau chiar este folosită pentru transmiterea bolii, atunci da, de ce nu? Mai revenim la aceasta. Iar simptomele bolilor pe care noi le percepem sunt fie mecanismul prin care boala se propagă, fie reacția de apărare a organismului nostru. Și căile de propagare a diferitelor boli sunt diferite. Unele așteaptă pur și simplu noua gazdă să le preia singură.
Cel mai răspândit caz e al salmonelei, care așteaptă să o mâncăm împreună cu ouăle sau carnea infectată. Sau foarte mulți paraziți care așteaptă să mâncăm carnea neprelucrată de porc în cazul trachinelozei sau sushi-ori sashimi pentru anisachează. Sau beții canibali din Noua Guinee care se îmbolnăveau de curu, o boală prionică strașnică, de la aceea că se jucau cu creierul neprelucrat încă termic al inamicilor în proces de pregătire pentru a fi serviți. Evident, boala în ultimele decenii a dispărut odată cu schimbarea preferințelor gastronomice a populației din regiune. Alte boli se folosesc de transportul gratuit oferit de puri, țânțari, păduchi și muștele țețea. Astfel, ciuma, malaria, tifosul și boala somnului sunt transmise prin saliva acestor insecte de la o persoană bolnavă, înțepată de ele, la una sănătoasă. Sau, apropo, bolile care se transmit în timpul sarcinii, de la mamă la plod. Dar sunt și boli mult mai active. Ele creează simptome specifice care le ajută să se propage. Astfel, pistulele variole, când se sparg, împrăștie boala. Sau aceleași legiuni ale pielii, care apar de la sifilis și ajută infecția să se ajungă în contact cu noile gazde. Sau și mai active, gripa, răcelele sau tusea convulsivă, mai numită la noi tuse măgărească, care ne fac să tușim împrăștind nori de patogeni în jur, spre potențialele gazde noi. Sau tifosul, care ne face să împrăștiem patogenul în direcția inversă, el infectând sursele de apă în perioadele de până la răspândirea sistemelor de canalizare și salubrizare centralizate. Sau rabia, turbarea, o boală strașnică care este totdeauna letală dacă nu se aplică vaccinul. Ea chiar modifică comportamentul purtătorilor ei, a câinilor de regulă sau a vulpilor, astfel încât ele încep să muște în dreapta și în stânga, răspândit boala la toți la care pot ajunge. Unul din principalele mecanisme de apărare a organismului nostru e să pună bolile la copt, să încerce să le pârjolească. Mulți patogeni sunt mai sensibili la temperatură mare decât organismul nostru și febra pe care o avem la majoritatea bolilor este încercarea corpului nostru să ardă boala până începem să ne ardem noi. Leucocitele, globulele albe, circulă în sângele nostru căutând și distrugând intrușii. O altă reacție imunitară este generarea anticorpilor specifici pentru diferite boli care atacă bacteriile sau virusii respectivi. Și, desigur, reacția evoluționară a bolilor, mutațiile mai mult sau mai puțin regulate, care o fac să scape de imunitatea creată de noi anterior. Ca la gripă, de exemplu, când fiecare 2-3 ani apare o versiune nouă la care noi încă nu avem imunitate sau deja nu avem imunitate. Sau malaria și boala somnului, care își schimbă structura deosebit de ușor. Și SIDA, care o face chiar din mers, fiind în organismul nostru, astfel încât anulează complet eforturile sistemului nostru imunitar. Și încă un mecanism al nostru de protecție, care apare foarte lent la unele populații, mutații genetice care asigură oamenilor care le au apărare de la unele boli răspândite în arealul lor de trai. Astfel, unii locuitori ai Africii au o mutație care duce la anemie falciformă, însă îi protejează de malarie. Evreii așchenazi dezvoltau uneori boala Tay-Sachs, care însă dădea o protecție mai mare la tuberculoză. Iar în nordul Europei deseori se întâlnește fibroza chistică, care conferă purtătorilor ei protecție contra diareilor bacteriene. Evident, viteza adaptării noastre prin mutații reușite este mult mai înceată ca a viruselor, dar dacă o populație este expusă secole la rând acelorași boli, sunt șanse mari să capete o rezistență genetică la ea. Noi, mecanismele noastre de apărare și patogenii, suntem într-o continuă cursă a înarmărilor, dacă o pot numi așa.
și până când noi am avut doar vreo 2 victorii definitive, revenim mai încolo la ele. Propriu zis, evoluția bolilor poate fi relativ uniformă, cu un flux permanent constant de bolnavi, și epidemică, când boala poate să nu se manifeste perioade mari de timp și apoi brusc să afecteze un procent mare al populației. Acest comportament al bolilor epidemice se datorează câtorva particularități ale lor. În primul rând, ele se transmit repede și eficient, astfel încât în scurt timp cam toată populația respectivă ajunge în grupul de risc de molipsire. Și, în al doilea rând, ele fac parte din așa numitele boli acute, de la care bolnavul relativ repede sau moare sau se tratează. În al treilea rând, acei care au fost bolnavi creează imunitate la boală pe termen lung sau pe toată viața. Și toate aceste boli se transmit doar de la om la om, fără a implica vectori animali. De pildă, în acest grup de boli intră toate bolile numite copilărești: rujeola, rubeola, parotidita, pe care o mai numim orion, tusea convulsivă și variola. De ce bolile epidemice au așa o evoluție? Când boala ajunge într-o anumită populație, în scurt timp toți cei care puteau să se îmbolnăvească se îmbolnăvesc și fie mor, fie capătă imunitate. Și după aceasta, boala nu se mai poate menține în populația respectivă, ea nu mai are alți purtători decât oamenii, iar oamenii deja nu o mai pot prelua. Următoarea epidemie a acestei boli va veni când va crește o generație nouă de copii care nu au imunitate de la boala respectivă, sau va trece imunitatea temporară de la boala precedentă, și când ea va fi adusă iar de cineva din afara comunității. Exemplu clasic ar fi epidemia de rujeolă de pe insulele Feroe. Ele sunt izolate departe de orice pământ în nordul Oceanului Atlantic. O epidemie foarte gravă de rujeolă a izbucnit pe insule în 1791 și după ce toți au bolit, boala s-a stins. Și peste 60 de ani rujeola a fost iar adusă pe insulă de un tâmplar bolnav de pe o navă daneză. Peste 3 luni, 3 sferturi din populația insulei au trecut prin boală și rujeola iar a dispărut. Și specialiștii au constatat că în populațiile mici, de mai puțin de 500.000 de oameni, epidemiile se comportă anume așa: apar și se sting. În populațiile mai mari însă, boala poate să migreze de la un grup la altul, de la o regiune la alta, găsind noi persoane fără imunitate și astfel nu mai dispare. Și aici apare prima legătură între epidemii și legitățile cele a dezvoltării omenirii, stabilite de Diamond. Acest tip de boli se numesc boli ale aglomerațiilor. Ele nu ar putea supraviețui fără concentrări mari de oameni. Și anume, agricultura și păstoritul au dus la creșterea populației și la dezvoltarea concentrării umane în unele regiuni și localități. Menținerea bolilor epidemice nu este posibilă în culturile de vânători cu legători cu densitatea lor joasă a populației. Ei, dacă și prind vreo boală de la animale sau le este adusă din afară, a ceea ce se mai întâmplă, în scurt timp membrii tribului care interacționează între ei trec prin boală, fie capătă imunitate, fie mor și gata, boala s-a consumat. În 1902, pe insula Southampton, a debarcat echipajul unei baleniere și eschimoșii locali s-au îmbolnăvit de dizenterie de la cineva dintre marinari. Din 56 localnici au supraviețuit 5. Sau multiple exemple de contacte a oamenilor contemporani cu triburi izolate din Amazon sau de pe insule Pacificului, la fel de dramatice. Și, desigur, populațiile mici pot avea alte tipuri de boli, cu alte caracteristici decât acelea a bolilor care cauzează epidemiile, contagiozitate sporită, decurgere rapidă, crearea imunității după boală și transmitere doar prin vector uman. De exemplu, febra galbenă, care afectează populațiile de maimuțe și este răspândită de țânțari și la oameni, rămâne o prezență permanentă în tropice datorită populației mari de maimuțe.
sau unele boli cu evoluție lentă, sau unele boli care nu creează imunitate permanentă și revin iar și iar la aceeași populație, fie ea și mică, cum ar fi eternele noastre răceli, de exemplu. Probabil aceste tipuri de boli sunt cele mai vechi boli ale omenirii, luate cu noi din preistoria noastră de vânători și culegători. Dar apariția civilizațiilor agrare și păstorești, creșterea populației și a densității acestea, a creat condiții pentru apariția în timpuri mai noi a acestor boli epidemice. Cam 10.000 de ani în urmă, când au apărut condițiile pentru ele, au apărut și ele. Apropo, bolile epidemice sunt relativ tinere. Orionul este datat cu anul 400 înaintea erei noastre, lepra anul 200 înaintea erei noastre, poliomielita epidemică anul 1840, SIDA anul 1959. Și voi toți v-ați gândit la anul 2019, desigur. Trecerea la agricultură și creșterea animalelor a mai avut câteva efecte care au simplificat apariția și proliferarea bolilor epidemice. În primul rând, vânătorii-culegătorii nu stau într-un loc. Ei permanent se mișcă, lăsând în urmă decedațiilor și urmele metabolismului lor. Pe când agricultorii și păstorii sunt nevoiți să-și petreacă toată viața alături de cimitirile lor și cumva să soluționeze și problema reziduurilor lor biologice. Iar apoi ei au descoperit că masele fecale, umane sau animale, sunt un îngrășământ extrem de bogat, care crește și mai mult roada, dar crește și mai mult și expunerea noastră la diversi patogeni. De asemenea, posibilitatea de a avea excedent de mâncare, care urma a fi păstrată, a început să atragă rozătoare de toate tipurile, care la fel sunt purtători a diverse boli. Și dezvoltarea comerțului și călătoriilor a mai fost un cadou suplimentar patogenilor, care erau duși de-a lungul căilor comerciale, iar azi pot în câteva zile face înconjurul globului. Pe timpul lui Jules Verne, 80 de zile pentru înconjurul lumii era o chestie excepțională. Azi, evidența oficială a cazurilor de COVID începe de la 1 decembrie 2019, pe 20 ianuarie 2020 deja primul caz oficial este înregistrat în SUA, în emisfera opusă. Interesant dacă pe Verne l-ar fi bucurat sau întristat așa o intensitate a comunicărilor. Și răspunsul la întrebare de unde anume au apărut ele, bolile epidemice, care anterior pur și simplu nu puteau exista în rândul populațiilor reduse de oameni, deja l-am spus, de la animale. Cu unele noi conviețuim deja de 9-10.000 de ani, timp suficient ca unele dintre bolile lor să se adapteze la noi. Strămoșii animali ai bolilor epidemice tot erau boli epidemice, care se transmiteau în populațiile animalelor sociale, care trăiau în turme sau stoluri mari. Astfel, rujeola are drept strămoș așa numita ciumă a vacilor. Tuberculoza tot e un cadou de la vaci. Variola am luat-o de la vaci sau alte vite cu boli înrudite. Gripa ne vine de la porci și rațe. Tusea convulsivă e de la porci și câini și nu de la măgari, cum ar sugera denumirea ei populară. Malaria a trecut la noi de la găini sau rațe. Diamond distinge 4 categorii de boli după faza lor de adaptare la oameni. În prima categorie, între bolile pe care le putem contacta uneori de la animale, chiar și de la cele domestice, și ele ne pot afecta foarte grav, dar încă nu sunt transmisibile de la om la om. Cum sunt de pildă unele adenopatii de origine bacteriană pe care le putem lua de la zgârieturile pisicilor, laptospirozele pe care le putem primi de la câini, psitacozele luate de la găini și papagali și bruceloză pe care o putem prelua din carne și laptele vitelor. La fel există și boli care pot fi luate și sunt luate uneori de vânători de la animalele sălbatice.
Toate aceste boli, unele foarte grave, sunt în faza inițială de a face cunoștință cu organismul nostru. Și ne putem aștepta că după un număr oarecare de încercări ar putea apărea mutații ce le-ar permite adaptarea mai bună la noi și la transmiterea prin intermediul nostru. Atunci va apărea o nouă boală epidemică. A doua categorie de boli sunt acele care deja au depășit acest prag și au început să se transmită de la om la om. Însă așa și nu au devenit o boală permanentă a omenirii, fie datorită eforturilor medicinei, fie datorită faptului că populația expusă inițial bolii a trecut prin ea și a căpătat imunitate. Sau a decedat. Cum ar fi febra Onyong-Nyong, care a fost prima dată înregistrată în Uganda în 1959, transmisă de țânțari de la maimuțe. Un prim val al epidemiei, care a afectat 2 milioane de oameni, a fost înăbușit, dar boala nu a dispărut și a rămas undeva între maimuțe în așteptare. În anii 96-97 a mai avut loc o epidemie și au fost depistate și câteva cazuri de infecție la persoane ce plecau din regiuni în alte părți ale lumii. S-ar putea să mai auzim de această boală. Și, apropo, de-a lungul istoriei sunt cunoscute diverse boli care nu seamănă nici cu una din bolile pe care le știm, care provocau niște epidemii îngrozitoare și apoi dispăreau. De exemplu, sudoarea engleză, o boală strașnică care între 1485 și 1552 a bântuit Europa și apoi a dispărut. Sau sudarea din Picardia, o altă boală înregistrată prima dată în 1718 și ultima în 1918. O a treia categorie de boli sunt acele care deja au ajuns în rândul nostru al oamenilor, nu au dispărut și păstrează șansele să cauzeze niște epidemii majore. Cum ar fi, de exemplu, febra Lassa, răspândită în Africa de Vest, cauzată de un virus pe care îl luăm probabil de la rozătoare. Dar mai departe se transmite foarte bine și de la om la om. Ea este atât de molipsitoare și severă, încât atunci când apare epidemii de febră Lassa, spitalele în care este adus chiar și un singur bolnav sunt complet izolate, cam ca zonele roșii de COVID din spitalele noastre. Sau, de exemplu, boala Lyme, care este o borelioză împrășteată de căpușă, evoluează lent și are atât de multe manifestări diferite încât este destul de greu de diagnosticat. Sau SIDA, tot de la animale luate, care se răspândește tot mai mult și mai mult între oameni. Și categoria finală de evoluție a bolilor, cele care au trecut la omenire și au devenit o parte definitorie a vieții și istoriei noastre. Campionii în această întrecere a patogenilor de a trece de la animale la oameni. Primii ce au trecut această linie imaginară a finișului evolutiv. Dar putem fi siguri nu și ultimii, competiția continuă. Și această competiție de ajustare la oameni poate lua diverse forme. Uneori bolile își schimbau purtătorul pentru a fi mai adaptate oamenilor. Tifusul inițial era transmis de puricii rozătoarelor, însă apoi boala a descoperit că în rândul oamenilor păduchii și nu puricii sunt transmițătorul ideal și a schimbat purtătorul. Sau rata de mortalitate. Dacă boala ucide prea repede purtătorul, ea nu reușește să o transmită suficient. Sau altfel, versiunea bolii care își ține mai mult timp purtătorul în viață va avea o răspândire mai mare ca una ce își ucide repede purtătorul. Am putut vedea aceasta apropo în încercarea australienilor de a lupta cu iepurii. Nu cred că podcastul nostru va ajunge vreodată să discute istoria iepurilor în Australia, deși probabil dacă se va întâmpla deja nimeni nu va mai fi uimit. Oricum vă sugerez să citiți singur despre apariția lor acolo și impactul dramatic al iepurilor în ecosistemul închis al Australiei. Probabil, dacă e să facem o listă cu acțiuni ale unei singure persoane cu cele mai dramatice consecințe, după Gavrilo Princip, asasinul pe Franz Ferdinand, locul 2 va aparține lui Thomas Austin,
căruia era dor de vânătoare și care în anul 1859 a dat drumul în Australia în libertate la 24 iepuri aduși din Marea Britanie. Australienii, în încercarea de a scăpa de această pestă care, în lipsa unor prădători naturali, derează complet ecosistemul continentului, au încercat să extermineze iepurii cu ajutorul unui virus, ce ucide iepurii în Brazilia și a fost cauza unor epidemii foarte severe între iepurii din Europa. Adus în Australia în 1950, el inițial avea o eficiență excepțională, o letalitate de 99,8% în populațiile de iepuri afectate. Însă, în anul următor, virusul deja coborâ la o letalitate de 90%, iar în câțiva ani s-a stabilizat la circa 25%. Virusul, desigur, ne este recunoscător că l-am adus pe așa un tărâm promițător cum e Australia, dar el are interesele sale diferite de ale noastre. Sau în cazul oamenilor sifilisul. Inițial, când boala a fost adusă în Europa, în 1495, ea ucidea oamenii în doar 2-3 luni și avea niște manifestări strașnice. Dar deja spre anul 1546, boala a căpătat caracteristicile bolii de azi. În competiția evoluționară a câștigat mutația bolii care nu își ucidea gazda, dar o lăsa să împrăște cât mai mult timp spirohetele unor alte jertfe. Dacă e să vorbim propriu-zis de rolul epidemiilor în croirea istoriei, cele mai tragice momente de impact a bolilor a fost, desigur, la contactul europenilor cu Americile. Numărul amerindienilor care au murit de la armele colonizatorilor este incomparabil mai mic cu acela al decedaților de la boli. Prima incursiune a lui Cortez în fruntea 600 conquistadori în capitala Aztecilor și apoi fuga sa reușită de acolo, demonstrează superioritatea militară a spaniolilor și naivitatea aztecilor. Însă, după aceasta, Imperiul Aztec, foarte războinic de altfel, s-a pregătit de următoarele incursiuni. Dar aici a venit variola adusă în 1520 de un sclav ce s-a molipsit de ea de pe Cuba, care deja era a spaniolilor. Până la următoarea venire a lui Cortez, populația Imperiului s-a înjumătățit, boala ucigând inclusiv și imperatorul. Până în 1618, populația Mexicului, care până la cucerirea europeană constituia circa 20 milioane, s-a redus la 1,6 milioane. Doar gândiți-vă la aceste cifre. La fel și cu Imperiul Incașilor. Variola a ajuns acolo înaintea europenilor, în 1526, de la alte populații care deja au primit acest cadou. Așa că Pizarro, cu detașamentul său de 168 oameni, a găsit imperiul care, înainte de aceasta, număra milioane de locuitori, pustiit. Inclusiv boala îl răpuse pe imperator și pe moștenitorul acestuia și spaniolii s-au folosit de luptele pentru putere ce s-au declanșat după aceasta. Sau în America de Nord, în valea fertilă a râului Mississippi, exista o populație foarte densă de agricultori. Ei la fel nu au preluat boala direct de la europeni, dar de la ameridienii de pe litoral care au fost în contact cu europenii. În anul 1540, primul european care a călătorit prin regiune povestea despre multe orașe mari care cu 2 ani înainte de aceasta au rămas complet fără locuitori. Iar când în regiune, în secolul XVII, au venit deja coloniștii francezi, aceasta era o zonă depopulată și despre aceea că aici cândva a fost o mare civilizație vorbeau doar curganele enorme rămase pe locurile unde au fost înmormântați decedații. În total se apreciază că în ambele Americi, din cauza bolilor aduse de europeni, au murit circa 95% din populația inițială. Apropo, o întrebare la care încearcă să răspundă Diamond este de ce aceasta a fost atât de unilateral. Se pare că unica răsplată primită de europeni de la locuitorii Americilor a fost sifilisul, deși încă se discută despre originea sa geografică.
Și răspunsul constă în aceeași loterie discutată de el anterior a animalelor accesibile pentru domesticit. După ce în America a fost exterminată sau a dispărut megafauna, au rămas doar câteva animale care au putut fi domesticite. Curcanul în Mexic, porcușorul de Guinea și lama în munții Anzi, rața leșească, care în pofida denumirii de la noi nu e poloneză, ci din America de Sud, și câinii pe toată suprafața Americilor. Curcanii și rațele nu se țin în stoluri foarte mari. Cerezile de lame la fel erau relativ mici. Populația lor totală nu vine nici într-o comparație cu acea a bovinilor sau ovinilor. Ameridienii nu beau laptele lamelor și produsele din acestea și ele nu erau ținute în casă, cum se făcea mai de mult în Eurasia cu multe din animale. Porcușorul de Guinea, apropo, s-ar putea să-i fim datori cu vreo 2 boli, dar savanții încă nu s-au apreciat complet în această privință. Și în America, civilizațiile agricole și aglomerațiile urbane au început să apară cu o mare întârziere față de Eurasia, cu câteva mii de ani mai târziu. Și bolile au avut mai puțin timp la dispoziție să evolueze, să treacă de la animale la oameni. Dar, desigur, această armă neintenționată a europenilor a funcționat nu doar în America. Locuitorii insulelor din Pacific, ai Australiei, ai Sudului Africii, peste tot mortalitatea de la bolile aduse de contactul cu europenii era între 50-100%. Așa un beneficiu al civilizației. Bine, există și unele boli endemice ale unor regiuni care complicau și pentru europeni colonizarea locurilor celea, cum ar fi malaria sau febra galbenă sau holera, prezente în anumite regiuni și care mult timp au tăiat din avântul colonizatorilor să se ducă acolo. Și de această colonizare finală a Africii și Noua Guinee s-a terminat cu 400 de ani mai târziu decât împărțirea colonială a Americilor. Dar zic să revenim la teritoriile noastre. Țineți minte, în episoadele 3, 4 și 5 eu vorbeam despre așa numitele culturi ale Europei vechi, despre cultura Cucuteni-Tripoli și despre decăderea acestor culturi și posibilelor motive. Și relativ recent am descoperit un articol științific care propune o nouă accepțiune asupra decăderii lor, și anume că aceasta s-ar datora ciumei. Să vă reamintesc puțin contextul. Răspândirea agriculturii în Europa a dus la o creștere a populațiilor de aici și la inovații tehnologice, cum ar fi olăritul, roata, tracțiunea animală și metalurgia. Și aceasta a dus la apariția la ceea ce istoricii numesc mega-așezări pe teritoriul Moldovei, României și a Ucrainei. Localitățile culturii Cucuteni puteau avea între 10 și 20.000 locuitori, fiind mai mari și mai complexe decât orice alte localități existente până atunci. Săpăturile arheologice a acestor așezări, care au existat între anii 6100 și 5400 înaintea erei noastre, demonstrează o specializare a muncii, o densitate mare a oamenilor și animalelor locuind împreună, și existența unor legături comerciale cu populații îndepărtate. Și, după cum voi țineți minte, localitățile cucutenilor erau cu regularitate arse și reveneau să locuiască acolo după multe decenii. Însă, după anii 5400, a încetat reconstruirea localităților cucutene și motivul este discutat și până azi de către istorici. Și, la fel, vorbisem mult despre motivele dispariției culturii cucuteni în episodul 5. Că a fost o schimbare a climei, că a fost o catastrofă ecologică sau cucutenii au fost cuceriți de către reprezentanții culturii Iamnea sau pur și simplu asimilați, nu știm. Cultura cucuteni a fost prima populație aflată în calea avansării purtătorilor limbii proto-indo-europene în drumul lor spre vest, identificați drept cultura Iamnea, cultura gropilor de înmormântare. Dacă dumneavoastră ați început ascultarea podcastului undeva de la mijloc sau chiar de la acest episod, sau vreți să vă împrospătați memoria, chiar vă recomand să reveniți la episoadele 3, 4 și 5 care povestesc despre această perioadă. Și
În genere, pe teritoriul întregii Europe a urmat o perioadă numită declinul paleolitic, când creșterea rapidă a populației, datorită avansării agriculturii, s-a schimbat într-o diminuare uneori dramatică a populației. La fel au fost expuse multe versiuni privind motivele declinului paleolitic, printre care principalele fiind catastrofele ecologice cauzate de tăierea pădurilor, apariția epidemiilor pe fonul locuirii compacte a oamenilor și a domesticirii animalelor și contactul cu populațiile din stepe aducătoare a limbilor proto-indo-europene. Articolul scris de un grup interdisciplinar de savanți se referă la o descoperire recentă din Scandinavia. În perioada aceea era locuită de grupuri mici de oameni în așezări separate, probabil grupuri familiale. În unul din morminte au fost descoperite rămășițele a 78 decedați, care au fost înmormântați cândva în perioada între 5100 și 4900 înaintea erei noastre. Acesta e un număr foarte mare de decese pentru așa o populație dispersată. Autorii articolului la care fac referință au presupus că moartea lor ar putea fi legată de vreo epidemie. Au fost reanalizate rămășițele, materialul genetic colectat din locul înhumării, în căutarea ADN-ului patogenilor umani cunoscuți nouă. Și ce credeți? La 2 din persoanele înmormântate a fost găsită, fără urmă de dubii, prezența Yersinia pestis, bacterie ce provoacă ciuma. Noi vom mai avea ocazie să revenim la Yersinia pestis, de exemplu când vom vorbi despre ciuma lui Justinian. E suficient să spun că această bacterie are unul din cele mai evoluate și sofisticate mecanisme de distribuție, care schimbă chiar comportamentul purtătorilor săi, și una din cele mai letale și brutale boli cu care s-a ciocnit omenirea. Iar epidemiile de ciumă au fost unele din cele mai traumatizante și memorabile din epidemiile pe care le-am avut. Și, evident, savanții au fost totdeauna interesați să urmărească evoluția în istorie, să găsească originea acestei peste. În acest caz folosesc cuvântul pestă în sensul ei direct, anume la ciumă și se referă. Ciuma, având așa un rol nefast în istoria omenirii, a fost studiată destul de aprofundat, inclusiv istoria ei. Din descoperirile anterioare, cele mai vechi erau din sudul Siberiei, ștepele pontice, anii 4760 și 4720 înaintea erei noastre. Se considera că boala a apărut în regiunea respectivă, fiind răspândită de acolo pe căile de migrație sau pe traseele comerciale. Însă descoperirea din Scandinavia mută prima apariție cunoscută nouă a ciumei cu 200 de ani mai devreme, în 4900 înaintea erei noastre. Și apropo, din punct de vedere genetic, tulpina din Scandinavia precede acelor din stepe, acele incluse niște mutații mai târzii. Și, la fel, analizele genetice a osemintelor au demonstrat că apariția bolii nu a avut loc în perioada unor migrații semnificative, cel mai probabil era răspândindu-se în cadrul comerțului. Și, în baza tuturor acestor analize, autorii articolului au ajuns la concluzia că focarul apariției și dispersiei ciumii a fost cultura Cucuteni-Tripolie, cu renumitele sale mega-așezări. Și presupunerea are sens. Era prima dată în istorie când atât de mulți oameni locuiau atât de dens și în contact atât de strâns cu animalele lor domesticite. Și în acest caz, motivul declinului de la sfârșitul Neoliticului ar fi fost o primă epidemie de ciumă din istorie, care a beneficiat de proaspătă creștere de atunci a populației, sărind de la o așezare la alta și pustind continentul. Iar proto-indo-europeni, în acest caz, nu erau niște cuceritori războinici, ci doar niște migratori care umpleau spațiile pustii rămase după ciumă. Și, desigur, în acest context, arderea regulată a localităților lor de către cucuteni și mutarea într-un alt loc apare într-o cu totul altă lumină, o încercare disperată de a scăpa iar și arde această molimă ucigătoare care tot revenea în localitățile lor. Mie această ipoteză îmi pare fascinantă și, în general, în contextul introducerii de azi a istoriei bolilor și a legăturilor cu istoria omenirii,
dar și în contextul podcastului nostru. Desigur, la moment ipoteza este doar o ipoteză și cine știe cât timp va mai dura până ea va fi confirmată sau eventual infirmată. Dar dacă se va adeveri, am avea ceva de adăugat în lista de realizări dubioase a strămoșilor noștri. Cultura Cucuteni, leagănul și focarul ciumei. N-ai pentru ce să ne mulțumește omenirea. Când am găsit articolul respectiv, inițial am vrut să completez episodul 5 cu această informație. Însă aceasta nu ar fi corect pentru acei ce au ascultat deja episodul și nu vor mai reveni la el. De aceea v-am povestit acum și voi pune în materialele acestui episod pe site și pe pagina de Facebook un link la articol. Dacă posedați engleză și vă pare interesat domeniul, citiți, este fascinant. Și apropo, pentru mulți ar fi util să vadă cum arată un adevărat articol științific, cu ipoteze, probe, analize și surse, spre deosebire de toată pseudoștiința pe care o putem vedea acum pe net. Dar să revenim la întrebarea cu care am început episodul. Dumneavoastră ați văzut vreodată o persoană cu urme de variolă? Țin minte în copilărie când citeam cărți scrise prin secolul XIX, deseori în descrierea personajelor se menționa că aveau o față brăzdată de cicatrici caracteristice de la variolă. Eu mă gândeam că e vorba de varicelă vărsat de vânt și mă gândeam că nu e mare treabă. Am fost și eu în copilărie bolnav de varicelă și am și eu un semn rămas pe frunte de la ea, nimic grav. Și doar apoi am înțeles că variola și varicelă sunt chestii diferite, foarte diferite. Variola este împrăștiată de un virus. Are o perioadă de incubație lungă, de 12-15 zile. Primele simptome sunt similare cu ale unei gripe sau răceli. Febră de peste 38,3 grade, dureri musculare, dureri de cap, oboseală. Așa cum boala afectează și tractul digestiv, de regulă apar și dureri intestinale și vomă. După 2-4 zile de astfel de simptome, apar primele semne vizibile ale bolii. Punctișoare, bubițe roșii, enateme, în gură, pe limbă, pe palatul, podul gurii, în gât. Enatemele repede cresc și plesnesc, eliberând cantități mari de virus în salivă. Apoi boala afectează pielea. În 2-3 zile după spargerea enatemelor apare mâncărimea și apoi foarte repede încep să apară bubițele caracteristice de la variolă, pistulele. Mai întâi pe frunte, apoi pe toată fața, pe membre și pe trunchi. Procesul durează între 24 și 36 de ore. Evoluția de mai departe depinde de cum se dezvoltă boala. Cam în 10% de cazuri, variola este malignă sau hemoragică. În ambele aceste cazuri, moartea este aproape o certitudine, mortalitatea fiind de peste 99% din cazuri. Dacă bolnavul are noroc de variola obișnuită, în cazul ei mortalitatea e doar de circa 30% din cazuri. În rândul copiilor, însă, mortalitatea este mai mare, 40-50%. Și la persoanele care supraviețuiesc bolii, cicatricile de la pistule rămân pe tot restul vieții, desfigurându-le părțile afectate ale corpului, începând cu fețele. Cam într-o treime de cazuri, boala duce la orbire. Și, de-a lungul istoriei, aceasta este probabil boala care a luat cele mai multe vieți. Dacă în cazul populațiilor noi, care nu au avut contact anterior cu ea, variola lua forma unor epidemii explozive și mortale, ca în Americi, de exemplu, în Eurasia ea era o prezență continuă și permanentă, strângându-și an de an tributul. Se apreciază că în Evul Mediu, doar în Europa, de la ea anual mureau circa 400.000 de oameni. În mijlocul secolului 20, anual de variolă, mureau circa 2 milioane de oameni în fiecare an. Dar imunitatea formată de la variolă este permanentă și cei care au fost bolnavi de această boală nu se mai pot molipsi repetat de ea. Acest lucru a fost remarcat încă de mult și așa, în secolul X, în China a apărut inocularea. Aceasta este puțin diferit de vaccinare. În cazul inoculării este transmisă chiar o părticică din serul luat din pistulele unei persoane care a trecut de variolă și este în proces de însănătoșire.
Aceasta transmitea boala în forma ei ușoară persoanei inoculate, ea la fel formând imunitate. Deși inocularea tot avea o oarecare rată de mortalitate, între 0,5 și 2%, era incomparabil mai mică decât la boala propriu-zisă. Din China, practica s-a extins în Asia și tot de la chinezi au preluat-o în secolul XVIII și europenii. Și destul de mult timp inocularea era promovată de conducerea statelor europene și, de altfel, întâlnea o rezistență enormă în rândurile populației. Iar la finele secolului XVIII s-a stabilit că tulpina de variolă de la vite, care îi molipsește și pe oameni, la ei se manifestă doar într-o formă foarte ușoară, dar le dă imunitate pe viață și la variola umană. Astfel a apărut vaccinarea. Chiar și denumirea procedurii se datorează la aceea că forma ușoară a bolii era luată de la vaci. Și ea fiind mult mai sigură decât inocularea, foarte repede a căpătat răspândire. Deja în 1851, în Marea Britanie, a fost introdusă vaccinarea obligatorie de la variola a copiilor. Aceea ce, desigur, a trezit o rezistență destul de puternică. În secolul XIX, mai multe state din SUA la fel au introdus vaccinarea obligatorie de la variola a copiilor. În altele, acceptarea la școală, de exemplu, fiind condiționată de vaccinarea copilului. În anul 1905, Curtea Supremă de Justiție a Statelor Unite a adoptat o decizie care a devenit principal precedent juridic în acest sens, dând prioritate bunăstării publice față de libertatea individuală. Și apropo, am văzut caricaturi și informații care circulau la timpul respectiv, la începutul secolului XIX, cu referire la vaccinare. Că, de exemplu, de la vaccinare oamenii vor începe să se transforme în vite și că vaccinarea poate avea consecințe necunoscute încă oamenilor de știință. Apropo, eu nu odată spun că noi, omenirea, nu am evoluat ultimul timp chiar așa de mult cum nouă ne place să credem. Revenind la întrebarea dacă ați văzut vreodată o persoană cu urme de variolă, răspunsul va fi nu, nu ați văzut. Variola este prima boală epidemică eradicată complet de pe fața pământului. Micuța Rahima Banu din Bangladesh a fost ultima persoană care s-a infectat de variolă în condiții naturale și aceasta a avut loc în 1975 și ultima care va purta cicatricile bolii. Acum, mai multe laboratoare din mai multe țări păstrează mostre ale virusului, în scopuri științifice, cum zic statele acelea, dar în natură virusul nu mai există. Și aceasta s-a obținut datorită efortului de vaccinare. Pe la mijlocul secolului 20, Organizația Mondială a Sănătății și-a pus scopul ambițios să elimine de tot această boală strașnică. Efortul a fost enorm și chiar a fost efortul întregii omeniri. Și aceasta s-a făcut în pofida rezistenței la vaccinare, mai ales în statele slab dezvoltate. Noi putem spune și crede orice despre eficiența și utilitatea OMS, dar numai această realizare în sigură câștigă pentru această organizație recunoștința noastră eternă. Amintiți-vă de variolă, mureau 2 milioane de oameni anual, an de an, cam tot atâția rămâneau orbi după boală. Și chipurile rămase desfigurate de boală erau probabil cea mai răspândită și prezentă amintire despre epidemii de-a lungul istoriei. Și azi, privind în jur, înțelegi că noi pur și simplu ne-am alentat, dacă pot spune așa, ne-am relaxat de viață bună. Poliomielită, o boală strașnică, este azi eradicată aproape în totalitate, datorită vaccinării. Variola a fost eliminată complet. Foarte multe boli epidemice care făceau ravagii de-a lungul istoriei au fost, datorită igienei, vaccinării și tratamentelor contemporane, reduse la focare izolate aici și acolo. Și noi, omenirea, pur și simplu am uitat cu ușurință de ele, de toți acești strașnici și eterni însoțitori ai noștri, de la apariția omenirii până recent. Și, paradoxal, în loc ca toate aceste succese ale medicinei să ne crească încrederea în ea, ele au un efect invers de încurajare a mișcărilor antiștiințifice, cum ar fi rezistența la vaccinare.
Noi am mai vorbit și vom mai avea ocazia să vorbim despre rolul misticismului și al iraționalului în istorie, în diverse evenimente și mișcări istorice. Credința în irațional, dar și rezistența pozitivismului în sens științific, sunt, se pare, niște chestii inerente omenirii și în orice societate va fi un oarecare număr de persoane care vor refuza orice argumentare științifică. Apropo, aceasta nu se referă la religie. Filozofia știința și-a făcut, începând cu Kant încoace, pacea una cu alta. Și au existat de-a lungul timpului mulți savanți importanți care erau credincioși. Eu mă refer anume la irațional, refuzul de a accepta argumente și fapte și explicații. Se pare că în ultimele 2 secole evoluția omenirii a mers nu în direcția diminuării numărului de persoane care cred în irațional. Pur și simplu lumea nu mai crede că de la vaccinare ne vom transfera în bovine, dar crede că vom avea chipuri cu 5G. Dar în esență noi omenirea ce eram, aceia și am rămas. Însă, dacă e să ne gândim la cel mai mare risc cu care ne confruntăm noi, omenirea, acesta nu este riscul unui război nuclear și nu e riscul schimbărilor climaterice. Aceste riscuri există și materializarea lor într-o formă sau alta este practic o certitudine. Dar cel mai mare risc și cu impact care poate fi extrem este pericolul ca mâine un nou patogen se va învăța cum să treacă de la gazda sa de azi, vreun animal de lângă noi, la oameni. Fiindcă uitați-vă ce scătoalcă pentru noi umanitate este epidemia de COVID-19 și ce reacție haotică și uneori jalnică am avut noi în timpul acesteia. Dar imaginați-vă ce era dacă în această loterie biologică ne cădea un virus cu letalitate mai mare. Prieteni, căutați niște poze cu bolnavi de variolă. Ele sunt multe, dar eu nu le voi plasa pe site-ul podcastului. Citiți descrierea bolii. Știți descrierile bolilor cele despre care spunem că trec uneori la noi de la animale, dar încă nu s-au învățat să treacă de la un om la altul. Dar într-o zi aceasta se poate întâmpla. Și îmi pare rău că această introducere s-a primit atât de sumbră și apăsătoare. Dar aceasta e o realitate în care trăim, care se poate materializa în orice moment. Spălați-vă pe mâini, spălați-vă des animalele domestice. Prăjiți bine lilieci înainte de a-i consuma. Și vaccinați-vă. Bună ziua, dragi prieteni, și bine ați reunit la podcastul Istoria Moldovei. Eu mă numesc Nathan Garcea și vă prezint episodul 44, Imperatorul Filozof. De ce am făcut o introducere atât de lungă despre epidemii și rolul lor în istorie? Fiindcă exact acum ajungem la prima mare epidemie din istorie cunoscută și relevantă nouă, plaga Antonină, care a fost tocmai o epidemie de variolă. În episodul 42 povesteam despre războiul romanilor cu Parții, condus, dacă pot spune așa, de Lucius Verus, cu imperatorul și fratele lui Marc Aureliu. În anii 165-166, în timpul asediului orașului Seleucia, aflat pe Tigru, în rândul legionarilor romani a început să răspândească o boală. Și datorită concentrării mari de trupe, datorită comunicațiilor intense între acestea și datorită deplasărilor de oști, boala a trecut foarte repede prin majoritatea legiunilor Imperiului, decimându-le. Dar desigur s-a limitat nu doar la ele. Boala a fost descrisă de Galenus, unul din marii medici ai timpului. De aceea uneori denumirea bolii este atașată nu doar denumirii dinastiei Antoninilor, dar și numelui său, plaga lui Galenus. În descrierile sale, el urmărea scopul nu atât să descrie urmașilor cum se manifesta și evolua boala, ci să propună niște soluții de tratament și protecție în fața bolii. Dar din descrierile care ne-au ajuns, majoritatea cercetătorilor consideră că boala aceea era variola. Se pare că ea apăruse relativ recent în China, nu știm dacă în provincia Wuhan sau nu, și se răspândi în Asia de-a lungul drumului Mătăsii. Despre mortalitatea la acea primă epidemie europeană, majoră specialiștii discută aprins. În general, se apreciază că mortalitatea medie era în jurul la 10% din populație. În orașe și armată, circa 15%.
și numărul total al decedaților, conform la diverse ipoteze, oscilează între 1,5 milioane și 25 milioane de locuitori ai Imperiului. Apreciere moderată, mai general acceptată, fiind de 7,5 milioane oameni. Dio Cassius ne spune despre 2000 de morți zilnic în Roma, la prima apariție a bolii în oraș, iar la revenire e o rată de 5000 decese zilnice. Cel mai probabil apăruse o tulpină nouă, nu știm cum asta lucrează. Și la fel de mult se discuta care au fost urmările epidemiei pentru Imperiu, pentru evoluția de mai departe a evenimentelor. 3 evenimente nefaste au avut loc în perioade foarte apropiate. Plaga Antonină, războaiele marcomanice și încetarea șirului celor 5 imperatori buni. De aceea e destul de greu de distins care dintre ele și cu cât a contribuit la criza secolului III, separat și în combinație cu restul factorilor. Unii istorici susțin că anume cu această plagă a început declinul Imperiului Roman și a fost elementul crucial în această turnură istorică. Alții sunt mai sceptici în privința impactului ei. Însă, oricum ar fi, variola a fost primul din șirul de evenimente ce a dus la criza secolului III. Pe lângă însăși morțile și dezordinea aduse de epidemie, ea a diminuat populația Imperiului, răsându-l cu mai puțină forță de muncă, cu spații depopulate și cu toate consecințele economice a unui astfel de eveniment. Impactul asupra armatei a fost și mai dramatic. Legiunile au fost principal vector de propagare a bolii și au suferit cel mai mult din cauza ei. Și i-a afectat nu doar legiunile existente, numărul legionarilor, dar și capacitatea de a mobiliza legiuni noi. Era mult mai greu să găsești recruți în rândurile populației rărite, mai ales că și terenurile agricole rămâneau neprelucrate. Boala apărută în rândul legiunilor în 165 a ajuns în Roma deja în 166. Până în anul 172 fusese prin toate ungherașele Imperiului, dar în anii 180 a revenit iar. Și în anul 169 de boală a murit Lucius Verus, fratele adoptiv și coimperatorul lui Marc Aureliu. Lucius Verus nu era deloc făcut din stofă de imperator. Preocupat de jocuri de noroc și distracții și petreceri, administrarea Imperiului era printre ultimele priorități ale sale. Însă el nu intră și nu va intra în topurile celor mai răi imperatori, datorită simplului fapt că totdeauna a acceptat întâietatea lui Aureliu și a îndeplinit în limita capacităților sale de mobilizare și menținere a atenției indicațiile fratelui. Și Variola i-a oprit viața la această pagină, fără a-i da posibilitatea să devină, poate, pentru posteritate un imperator mai bun sau unul mai rău. În anul 169, Marc Aureliu a rămas singurul imperator roman. Dar încă până la aceasta, în anul 166, frontiera de pe Dunăre a Imperiului a explodat în violență. Triburi și coaliții de triburi au început să atace aparte și împreună frontiera romanilor din nord, exercitând o presiune continuă și puternică asupra Imperiului, care a definit restul domniei lui Marc Aureliu, ultimul dintre imperatorii buni. Aceste războaie cu popoarele din nord au fost numite războaiele marcomanice, primul și al doilea, numite așa după numele tribului care a reușit să creeze ampla coaliție antiromană. Specialiștii menționează mai multe cauze acestei creșteri mari și bruște a presiunii din partea popoarelor din nord. Anterior și Coazii și marcomani au avut istoria lor a conflictelor cu romanii, de exemplu pe timpul lui Domitian. Însă, ultimele decenii, interacțiunile erau relativ calme și între Imperiu și aceste popoare erau niște relații prietenești de vecinătate înarmată până în dinți și comerț asimetric. Dar, probabil, bunăstarea Imperiului, perioada aceea de aur a imperatorilor buni, îl făcea foarte tentant, ca loc de trai sau de pradă, pentru vecini. Liniștea și pacea relative de la frontierele Imperiului au asigurat condiții prielnice pentru o creștere demografică a triburilor învecinate, a ceea ce le-a crescut potențialul lor militar.
Iar războiul cu parții, declanșat chiar la începutul domniei fraților Antonini, a solicitat transferuri semnificative de oști în est, slăbind apărarea Imperiului pe Dunăre. Apropo, anume în legătură cu transferul oștilor în est, pentru prima dată după mult timp au fost create 2 legiuni noi, care au fost lăsate pe Dunăre în locul acelor transferate pe frontul Partic. Dar, desigur, calitatea lor nu putea fi comparată cu unitățile de veterani care toată viața și-au petrecut-o în ciocniri de frontieră și raiduri contra germanilor, ce au fost transferate. Iar plaga antonină, despre care am spus că a afectat în mod special unitățile militare, a slăbit și mai mult apărarea romanilor și aceasta era probabil evident pentru popoarele din jur. Dar probabil principala cauză de ce mai multe triburi concomitent au început să apese pe frontiera Imperiului este că ei erau împinși din urmă. Din Scandinavia, cel uter al popoarelor, cum îl numea Iordanes, în sud avansa un nou popor, goții. Goții. Încă unul din multiplele popoare și triburi germanice din regiune, venite de undeva din nord în căutarea unor câmpuri mai mănoase și a unei prăzi mai bogate. Și principala sursă de informații despre ei pe care o avem este cartea lui Iordanes, numită, atenție, Originea și faptele geților, supranumită mai simplu Getica. Problema cu această carte este că Iordanes a confundat goții cu geții. Nu știm dacă a fost o confuzie întâmplătoare și generală, ținând cont de aceea că goții au locuit mult timp teritoriile care cândva au fost ale geților. Și poate pe timpul său utilizarea ambelor denumiri era interschimbabilă. Dar poate concluzia că același popor îi aparține lui și era de genul afirmației pe care am văzut-o într-o carte a dacologilor și anume denumirea de Danemarca, evident provine de la numele dace Gdan, deci dacii locuiau și în Danemarca. Apropo, foarte des putem vedea astfel de raționamente bazate pe similarități de nume, denumiri sau sunete. Dar, desigur, lingvistica și evoluția limbilor nu lucrează așa de simplu. Acesta e un domeniu complex și amplu. Transformarea în timp a limbii vorbite urmează anumite reguli. Și la sigur, aceea că cuvintele get și got se deosebesc doar pentru o singură literă, nu înseamnă că indică reprezentantul același popor. Drept sursa a lui Iordanes a fost la rândul său istoria goților a lui Casiodorus. Și nu știm dacă confuzia se trage de acolo sau îi aparține lui Iordanes. Din lucrarea foarte voluminoasă a lui Casiodorus nu ne-a supraviețuit niciun exemplar, iar Getica lui Iordanes este o repovestire succintă a acesteia. Apropo, chiar la începuturile podcastului, în episodul 2, încurcasem numele lui Iordanes și îl numisem Ioanides. Nici nu întrebați. Când mi-am dat seama de greșeală, am vrut să reînregistrez episodul. Dar apoi mi-am amintit de confuzia sa istorică și am zis că poate rămâne și Ioanides. Așa, o răzbunare întârziată a geților. Oricum ar fi, datorită acestei greșeli, el a inclus în narațiunea sa și informațiile pe care le putuse afla despre geți, încercând cumva să le concilieze cu acele despre goți. El este una din puținele surse pe care le avem despre Burebista și domnia sa. El este unica sursă scrisă pentru linia de succesiune în Dacia după Burebista. Pentru aceasta trebuie să-i fim recunoscători. Desigur, această confuzie amatoricească trezește mari întrebări despre veridicitatea la tot ce el scrie și face istoricii să fie precauți în a-l utiliza drept sursă. Oricum, în situațiile când el este unica sursă sau una din puținele surse, nu poate fi ignorat. Și în privința originii goților, el este unica sursă. De altfel, și alte surse ale timpului care ne povestesc diverse legende ale goților îi leagă într-un fel sau altul de careva dintre locuitorii acestor pământuri, de geți, de daci, de sarmați sau de sciți. Am mai discutat despre această proastă informare indiferentă a istoricilor din Imperiu, despre periferiile lor barbare,
Cam toți care trăiau aici erau considerați sciți, apoi, cu întârziere de câteva secole după venirea sarmaților, sarmați, iar pe harta Imperiului Bizantin încă mult timp s-a menținut provincia Sciția Minor în Dobrogea, deși probabil genele sciților care și-au trăit poate aici au fost diluate de atunci de genele a 10 alte popoare. Iordanes ne povestește că strămoșii goților au locuit cândva în Scandinavia, pe care el o considera insulă și o numea Scandza. Este posibil ca regiunile Gotland sau Götaland din Scandinavia să le poarte numele, sau ei să poarte numele locurilor cele. O parte dintre ei au decis să-și caute locuri mai bune de trai, au urcat în 2 bărci și au pornit spre sud. Anume acești migratori au fondat poporul goților. Împreună cu ei a călătorit o a 3-a barcă în care erau strămoșii gepizilor, care tot vor ajunge în curând pe pământurile noastre, mai revenim la ei. Goții s-au așezat în bazinul râului Vistula și pe coasta Pomeraniei, locuri pe care i-au locuit timp îndelungat, crescând în număr și acumulând puteri. Iordanes ne spune că goții numeau teritoriul acela Gotiscandza. Arheologii asociază această perioadă din istoria goților culturii Uelbark, apărută în perioada aceea în locurile cele. În lucrările romanelor ai perioadei din primul secol al ierii noastre sunt menționați în regiunea Gutonii, drept unul dintre triburile aflate sub controlul marcomanilor și apoi ai luigilor și vandalilor. Istoricii consideră că în jurul secolului II era noastră, goții s-au eliberat de sub controlul vandalilor, devenind ei singură o putere militară importantă în regiune. Și sub conducerea regelui Filimer, asta deja e de la Iordanes, nu de la istorici, ei s-au pornit spre sud, spre tărâmurile bogate și calde din nordul Mării Negre. Goții numeau aceste locuri Oium, ce s-ar traduce drept pășuni cu multă apă, cel puțin așa cred specialiștii. Și arheologii confirmă extinderea la mijlocul secolului II spre sud-est a culturii Uelbark, care se transformă aici în cultura Sântana de Mureș-Cernehov, absorbind toate culturile locale. Sântana de Mureș-Cernehov se întindea de la Dunăre până la râul Don și este a doua cultură despre care povestesc ce are nume dublu român-ucrainean, prima fiind evident cultura Cucuteni-Tripolie. Ca fapt divers, săpăturile inițiate la Cernehov, de lângă Kiev, unde au fost descoperite primele vestigii ale acestei culturi, au fost făcute de Vicentii Hvoica, tot acela care a făcut săpăturile de la Tripolie. Nu voi povesti mai mult în acest episod despre goți, vom avea încă mult timp să vorbim despre ei. Vor fi o prezență foarte importantă pe pământurile noastre și vor avea un rol hotărător în căderea Imperiului Roman. Până când e suficient să știm că ei au migrat din nord încoace și mișcarea lor a pus o presiune mare pe alte triburi germanice, presiune care s-a transmis pe frontiera Imperiului. Restabilirea cronologiei și a datării exacte a evenimentelor din războaiele marcomanice este destul de dificilă și, apropo, și Cassius Dio avea probleme cu ea, tot încercând să amplaseze evenimentele în ordine și perioada cuvenită. Și, la fel ca în cazul războaiului lui Traian din Dacia, aici ne vine în ajutor o coloană cu benzi desenate, columna Aureliană, columna lui Marc Aureliu. Ea a fost ridicată în memoria războaielor marcomanice, imitând columna lui Traian, și la fel descrie grafic și stilizat evenimentele din timpul războiului. În anul 166 sau 167, un grup de 6.000 de longobarzi și de ubii au traversat Dunărea și au invadat Panonia. Longobarzii, pe care îi cunoaștem și drept lombarzi, erau un popor venit tot din Scandinavia, care cu timpul migrau tot mai la sud. Vor fi o prezență continuă de acum încolo în istoria Europei, prezență culminată cu ocuparea și controlul de către ei în secolele 6-8 a nordului Italiei,
o parte a căreia se numește Lombardia. Această primă forță de invazie a fost învinsă cu ușurință relativă de trupele staționate în regiune, dar anume acest moment este general considerat începutul războaielor marcomanice. În negocierile de pace între romani și barbari ce au urmat acestui incident, au fost implicate mai multe triburi, nu doar acele două menționate în atac. Poate și în incidentul propriu-zis au participat mai multe triburi decât știm. Poate negocierile erau pentru a îmbunătăți atmosfera generală de pe frontieră. Oricum nu ar fi, ele nu prea au ajutat, fiindcă în anii 168-169 au mai urmat un șir de traversări ale Dunării și atacuri asupra teritoriilor Imperiului, în special ale ezigilor și vandalilor în provincia Dacia, unde ei au reușit să ucidă și guvernatorul provinciei. Ca urmare, legiunea 5-a macedonică a fost transferată din Moesia Inferioară în Dacia Superioară, pentru a putea apăra eficient provincia. Ca răspuns la aceste incursiuni, Marcus Aurelius a decis să asambleze niște legiuni noi, a doua italică și a treia italică, cu ajutorul cărora să-i pună pe barbari la locul lor. La moment, Lucius Verus era încă în viață, apropo, și nu era foarte entuziasmat să plece din Roma imediat cum a revenit din campania militară din Est. Dar, am mai spus, el totdeauna îndeplinea indicațiile fratelui său, așa că s-a alăturat campaniei. Când triburile ce atacau teritoriul roman au aflat că din Italia vine o armată atât de impunătoare spre ei, condusă de imperatori, s-au retras imediat înapoi peste Dunăre, dar aceasta nu a schimbat intențiile lui Marcus. Pentru a demonstra romanilor că intențiile lor de pace sunt sincere, triburile care au participat la ultima incursiune și-au executat conducătorii. Au spus că aceștia au fost vinovați de recentele atacuri și au cerut pace de la romani. Imperatorii au revenit în Aquileia, un oraș important din nord-estul Italiei, pentru a pune la punct sistemul defensiv ce ar apăra căile de acces în Italia și spre Roma, dar și pentru a fugi de plagă care făcea ravagii în rândurile legiunilor. Aceasta însă nu l-a salvat pe Lucius, după cum deja știți, care a murit acum. Pe frontul de est, dacă îl pot numi așa, situația continua să se înrăutățească. După ce și următorul guvernator al acelor trei Dacii a murit în luptă sau de boală, conducerea militară a provinciilor a fost preluată de guvernatorul Moesiei Inferioare. Nici nu vă spun numele lui, fiindcă în același an 169 el a fost înfrânt și ucis, iarăși de ezigi și germani. Presupun că numărul conducătorilor beligeranți din triburile celea nu se epuizase încă și, după executarea precedenților, s-au găsit alții care să reia atacurile asupra Imperiului. Marc Aureliu, care a mers în Roma să-și înmormânteze cu toate onorurile cuvenite fratele, a revenit grăbit la frontieră. Și avea și de ce. Regele marcomanilor, Balomar, a reușit să închege o coaliție din mai multe triburi și în fruntea Armatei Unite a traversat Dunărea și a învins o armată romană de 20.000 de ostași. O parte din forțele sale au rămas la frontiere să pradă Noricumul, teritoriul actual Austriei, dar restul au avansat înaintând în nordul Italiei. Încercam acum să-mi dau seama când a mai intrat ultima dată o armată a unui popor străin în Italia. Știți, asta a fost hăt în episodul 16, când Gaius Marius a înfrânt aici cimbrii. Armatele lui Balomar au cucerit și prădat orașul Opitergium și au asediat Aquileia. Evident, Marc Aureliu a abandonat tot restul și s-a concentrat pe apărarea Italiei. Forțe militare din toate colțurile Imperiului au fost adunate aici pentru a-l opri pe Balomar. Dar, după cum deja știți, legiunile erau rărite din cauza plăgii. De aceea Aureliu a anunțat recrutarea în rândul gardienilor publici, a sclavilor și gladiatorilor în schimbul libertății lor, a bandiților și a mercenarilor barbari. Așa măsuri extraordinare romanii nu au mai întreprins din timpul bătăliei de la Cane.
La fel era nevoie de bani și pentru solda legionarilor și pentru a achita mercenarii și pentru echiparea unităților militare și pentru toată logistica războiului. Aureliu a decis să nu mărească impozitele sau să impune taxe noi, în așa perioadă grea pentru populația Imperiului. Dar a făcut anume ceea ce ne-am putea aștepta de la un imperator filozof, de la un stoic. A organizat o licitație în forumul lui Traian, unde a vândut bunuri personale, proprietățile imperatorului, pentru a acumula suma necesară armatei. Orice, de la statui până la haine și sfeșnice. Ne putem aștepta că imperatorul nu era foarte atașat de proprietățile sale. Și fiindcă mijloacele acumulate oricum nu au fost suficiente, Aureliu a făcut ceea ce imperatorii au învățat să facă datorită lui Nero. A devalorizat moneda, a scăzut în ea componența metalelor prețioase, emițând astfel mai mulți bani. Și așa el a reușit să-și încropească armata pentru a lupta cu invazia lui Balomar. Germania și nu au reușit să cucerească Aquileia, armatele romane adunate de Aureliu, atacând asediatorii și înfingându-i. Administrația militară a nordului Italiei a fost reformată pentru a putea păzi mai bine accesul pe peninsulă. La fel a fost întărită flota de pe Dunăre. Romanii au trecut la contraatac. Dar, între timp, cât ei erau ocupați acasă de apărarea Italiei, pe frontul de est aveau loc niște evenimente și mai dramatice, cu implicarea costobocilor. Țineți minte, episodul precedent am povestit despre această ramură a getodacilor, identificată drept cultura Lipița de la izvoarele Nistrului. În anii 170 sau 171 ei s-au urnit din loc. Poate sub presiunea multiplelor vecini din regiunea unde locuiau. Țineți minte câte culturi se învecinau cu ei. Toate triburile cele germane războinice care mișunau prin locurile cele. Poate, auzind despre problemele cu care se confrunta Imperiul, au decis să-și încerce norocul. Și trebuie să recunoaștem, momentul a fost ales foarte potrivit. Nu știu dacă vreodată vreo armată de-a noastră, dacă îi pot numi pe costobocii noștri, a ajuns atât de departe în sud, mai exact până la Atena. Am mai povestit anterior, legiunea macedonică a fost transferată din Moesia Inferioară în provinciile Daciei, rând cu alte unități auxiliare, toate pentru a întări teritoriul cel de după Dunăre, expus permanent atacurilor. Însă aceasta a lăsat Moesia Inferioară, teritoriile din josul Dunării, slab apărate. Fapt de care costobocii s-au folosit, invadând Imperiul pe la gurile Dunării. Din păcate, în haosul în care se confundase Imperiul, atacat de marcomani chiar în inima sa, și cu atâtea evenimente concomitente, cronicarii nu prea au avut timp să urmărească și să descrie atacul glorios al costobocilor. Avansarea lor pe teritoriul roman poate fi urmărită mai mult după distrugerile descoperite de arheologi, pe plăcile funerare ridicate în cinstea celor ce s-au întâlnit cu costobocii și pe inscripțiile de mulțumire după ce ei au fost opriți. Anume, aceste invazii este atribuită distrugerea parțială a orașului Histria din 170, atestată de arheologi. Tot costobocilor li se datorează necesitatea reparării zidurilor orașului Calatis. La Tropeum Traiane, colonia înființată de Traian în locul victoriei asupra dacilor din campania de iarnă anilor 101-102, au fost găsite inscripții funerare a legionarilor căzuți în luptele cu ei. Un detașament militar a fost transferat din Dacia încoace, probabil pentru a proteja regiunea de atacuri ulterioare. La fel, pe teritoriul costobocilor, de către arheologi, au fost găsite niște trofee luate, se pare chiar din provincia Dacia. Însă, costobocii s-au mișcat mai departe, traversând provinciile Moesia Inferior, Moesia Superior, Tracia, Macedonia și avansând mai departe în Grecia. Pausanias ne povestește că, citez, neamul costobocilor cu apucăturile lor tâlhărești a năvălit pe timpul meu în Grecia, ajungând până la Elateia, încheia citatul, care era orașul său natal.
Mai departe, Pausanias povestește despre aceea cum localnicii au creat un detașament de miliție locală pentru a putea riposta costobocilor și au luptat cu ei, ambele părți suferind pierderi. La fel, în Beoția, în mijlocul Greciei, o inscripție menționează niște tineri plecați într-o prea fericită și prea pioasă expediție. Și, apropo, expediția pioasă a lor era legată probabil de apărarea Eleusinei, un loc sacru pentru greci, aflat chiar lângă Atena. Aici, odată la 2 ani, aveau loc misteriile din Eleusis, dedicate zeiței Demetra și fiicei ei Persefona, cea mai misterioasă și sacră componentă a ritualurilor grecești. O inscripție găsită în Eleusis face referință la niște sarmați ajunși acolo. Fie era o confuzie obișnuită a popoarelor civilizate, când toate popoarele de după frontieră erau amestecate împreună și numite după moda momentului și costobocii au fost numiți sarmați. Fie chiar se referă la niște sarmați ce s-au alăturat campaniei costobocilor. Oricum ar fi, în această incursiune a lor, costobocii au reușit să penetreze defensiva romanilor, să treacă de provinciile de frontieră apărate de legiuni și să pătrundă în adâncul teritoriului Imperiului. Au traversat toată Grecia, au fost la 20 km de Atena, iar în Peloponez nu au ajuns probabil fiindcă așa și n-au găsit istmul ce leagă de continent. Romanii au trimis contra lor o armată, nu cunoaștem detaliile luptelor cu costobocii, dar până la urmă probabil ei au fost alungați sau învinși în luptă. Și, apropo, în cazul costobocilor, putem vedea un exemplu perfect de aceea cum anume funcționa politica externă romană în raport cu popoarele învecinate și cât de eficientă ea era. Unul din triburile vandalilor, Astringii sau Hasdingii, au cerut permisiune romanilor să așeze cu traiul în provincia Dacia. Romanii nu le-au permis, dar i-au încurajat să atace teritoriile costobocilor, permițându-le să lase femeile și copiii pe teritoriul roman pe timpul cât vor dura luptele. E posibil aceasta să fie petrecut în timpul raidului costobocilor în adâncul Imperiului, când majoritatea războinicilor acestui trib erau plecați, sau poate și după ce armata lor rărită a revenit acasă. Iar după aceasta, deja Astringii au fost atacați la rândul lor de către Lacringi, un alt trib vandal. După aceste evenimente, costobocii au dispărut din istorie, din sursele scrise, și cam tot în această perioadă încetează cultura materială lipiță, fiind înghițită de culturile din jur și de marea cultură sântană de Mureș-Cerniahov, ce va domina în curând toată această zonă. Și probabil în această perioadă în Roma a ajuns Zia sau Ziais Daca, soția lui Pieporus, regele costobocilor. Poate ca ostatică, poate ca prizonieră, poate deja după război ca văduvă onorabilă a regelui unui dușman de temut. În Italia, între timp, armatele lui Marcus Aurelius au reușit să învingă armatele marcomanilor și să împingă rămășiților peste Dunăre, în anul 171. Apropo, examinând corpurile dușmanilor căzuți în lupte, romanii au descoperit printre ele și femei îmbrăcate în armuri, care luptaseră și căzuseră pe câmpul de luptă de rând cu bărbații lor. Acesta nu era un raid obișnuit, era o încercare de migrație a întregului popor. Presiunea de după frontieră creștea și insistența triburilor de frontieră să ajungă pe teritoriul Imperiului se datora în mare măsură și faptul că popoarele din spate le apăsau tot mai tare. Paralel eforturilor militare, romanii au inițiat niște eforturi diplomatice febrile pentru a sparge coaliția de triburi și pentru a căpăta aliați peste Dunăre. Astfel, ei au reușit să încheie pace cu coazii și cu ezigii. Și deja știți despre pe ce cale romanii și-au făcut aliați mai întâi pe Astringi, apoi pe Lacringi. În schimbul unei recompense, coazii au fost de acord să atace un trib de agoților ce se apropie de frontierele Imperiului. Cotinii au primit o sumă substanțială de bani pentru a se alătura romanilor în război ce va urma contra marcomanilor. Aceea ce ei așa și nu au făcut apropo.
La fel, Marc Aureliu a permis mai multor grupuri de peste Dunăre să se așeze cu traiul pe teritoriul Imperiului, ulterior apărându-l de raidurile din afară. Ele erau așezate cu traiul în Moesia, în Dacia, Panonia, pe frontiera de Perin și chiar în Italia. Ce drept după ce noi locuitori așezați cu traiul în regiunea Raveniei, în Italia, s-au răsculat și au preluat controlul orașului, Aureliu a expulzat toți noi veniți de pe teritoriul Italiei și nu a mai permis așezarea lor acolo. În 172, marcomanii, după ce au pierdut alianța cu Quasi, au fost nevoiți să încheie pace cu romanii. Conform acesteia, ei au restituit toți prizonierii și fugarii romani. Comerțul cu Imperiul a fost reluat, dar în niște condiții mai stricte. Și marcomanii nu se puteau așeza cu traiul mai aproape de 10 km de frontieră. După această pace, Aureliu a decis să elimine pericolul sarmat de la frontieră. Iezigii, pe care tot romanii cândva i-au încurajat să așeze cu traiul la frontierele Imperiului, deveniseră o permanentă sursă de probleme și romanii nu puteau niciodată să aibă încredere în pacea cu aceștia. După o luptă de iarnă cu iezigii pe malul drept al Dunării, romanii au urmărit pe aceștia când ei se retrăgeau pe gheața Dunării. Iezigii, conștientizând că romanii sunt pe gheață, au decis să folosească aceasta în favoarea lor. Dio Cassius ne spune că caii sarmaților erau învățați să se țină pe gheață, așa că o parte dintre cavaleriști au atacat direct romanii, iar restul au încercat o manevră de încercuire. Romanii s-au adunat într-o formație strânsă, într-un careu orientat în toate 4 direcții. Legionarii aruncându-și pe gheață scuturile și punând câte un picior pe ele pentru a nu luneca pe gheață și a se ține stabil pe picioare. Când cavaleriștii iezigi au lovit în formațiunea romană, legionarii încercau să-i tragă pe călăreți jos de pe cal, dar dacă nu li se primea, să atârne mai mulți chiar pe cal până acesta cădea. Astfel, atacul cavaleriesc al iezigilor se transformă într-o luptă corp la corp cu infanteriștii romani, în care aceștia, în armurile și cu gladiusurile lor, aveau un avantaj decisiv. Dio descrie în detalii această luptă care continua pe gheață tot mai însângerată și lunecoasă, legionarii folosind tot ce aveau la îndemână, inclusiv picioarele și dinții contra dușmanilor căzuți. Foarte puțini ezigi au reușit să scape din acest măcel. Ezigii au cerut pace, dar Aureliu nu a mai fost de acord să o încheie, el nu mai avea încredere în ei. Plus, între timp, quasi prieteni ai Imperiului, au schimbat fără permisiunea romanilor regele lor, înlocuindu-l pe cel care a făcut pacea cu romanii pe unul ostil Romei. Așa că Marc Aureliu, fără pauză, a trecut la următorul inamic. În 173 a început campania contra coazilor. Această campanie mai nu s-a terminat rău pentru romani. Armata coazilor, care depășea numeric de câteva ori, a reușit să încercuiască romanii, aceștia apărându-se de atacuri din toate direcțiile. Dar apoi, coazii au încetat atacurile, decizând că soarele, arșița și timpul vor face lucrul pentru ei. Și, într-adevăr, situația romanilor devenea tot mai disperată. Legionarii, în formațiune de luptă în câmp deschis, în bătaia soarelui, erau obosiți, mulți răniți și deshidratați. Și aici a avut loc minunea ploii, descrisă și de Dio și sculptată pe columna aureliană. Brusc norii au acoperit soarele și a început să plouă. Legionarii, cum erau în formație de luptă, stăteau cu gurile deschise bând apă de ploaie. Quasi, văzând că planul lor se duce pe apa ploii, au atacat iar romanii. Dar legionarii, însuflețiți, au reluat lupta așa cu gurile deschise, continuând să bea apă din mers. Și au învins. Apoi, meritul pentru această minune era atribuit de către Dio unui magician egiptean. Însă, în epitomele mai târzii a lucrării sale, autorilor creștini au explicat că, în realitate, meritul revenea legionarilor creștini care s-au rugat pentru ploaie. După înfrângere, coazii au cerut pace și au acceptat staționarea unor trupe de 20.000 de legionari pe teritoriul lor. La fel, în 175, Marc Aureliu a făcut pace în sfârșit și cu iezigii.
Apropo, una din condițiile păcii era că sărmaților ezigi li s-a permis să călătorească să se vadă cu sărmații roxolani, traversând teritoriul Daciei. Probabil, triburile erau legate de diverse legături de rudenie și unele tradiții și ritualuri cereau anumite contacte și întâlniri și petreceri comune, inclusiv pentru căsătorii și comerț și schimb de bârfe. Conform noului acord, în anumite perioade de timp, ezigilor și roxolanilor li se permitea să traverseze provincia Dacia, cu permisiunea guvernatorului și însoțiți de legionari romani. Ca atare, Marc Aureliu inițial era pornit foarte decisiv să distrugă de tot ezigii și să încorporeze teritoriile lor în imperiu. Însă, între timp, în Asia, legiunile de acolo declaraseră un general imperator, pe fonul zvonurilor că Marc Aureliu a murit de la plagă. De aceea Aureliu a fost nevoit să încheie operațiunile militare, să facă la repezeală o pace cu ezigii și să pornească în Asia. Dar nu a fost nevoie de mare intervenție a lui. Oștile, când au aflat despre greșeala lor, singure l-au reținut și decapitat pe generalul pe care tot ele l-au elevat la titlul de imperator. Și, deși problema din Asia nu a fost una serioasă, i-a oprit elanul de avansare a romanilor peste Dunăre. Și triburile de după frontiere au rămas fidele obiceiurilor lor, adică peste câțiva ani au reluat atacurile asupra romanilor, a ceea ce a declanșat în anul 178 al doilea război marcomanic, despre care noi cunoaștem și mai puține decât despre primul război. Deși săpăturile arheologice în Panonia arată un grad mare de distrugere a fortificațiilor romane în acești ani, a ceea ce ar explica începerea războiului. Marc Aureliu a revenit iar la frontieră cu fiul său Commodus. O armată mare romană a înfrânt oastea unită a triburilor ce li se opuneau. Ezigii și-au reconfirmat statutul de client al imperiului, la fel ca și tribul burilor. Și unii și alții au cerut careva garanții de protecție ulterioară din partea romanilor dacă se vor alătura acestora în lupta contra coazelor. Și majoritatea istoricilor sunt de acord că în acest moment Marc Aureliu avea suficiente motivație și suficiente forță ca să supună și să cucerească în sfârșit triburile marcomanilor și coazelor și să le incorporeze în imperiu. Dar în anul 180, imperatorul Marc Aureliu a murit unde era, la frontieră, cel mai probabil de la boala care poartă numele dinastiei sale. Și noi toți știm ce a urmat. Aureliu a decis să lase moștenitor nu pe fiul său, Joachim Phoenix, cunoscut și drept Commodus, care nu era deloc potrivit pentru funcție, dar pe generalul său fidel Russell Crowe, pe care noi îl știm și ca Maximus. Da? Ca atare, filmul Gladiatorul nu are nicio treabă cu realitatea în ceea ce ține de procesul de transmitere a puterii. De mult era cunoscut că Marc Aureliu îl va lăsa după sine pe Commodus, fiul său, să conducă imperiul. Și, desigur, ar fi păcat să trecem de imperatorul filozof fără a povesti cel puțin o leacă despre el. El chiar de mic a fost impresionat de filozofie, de curentul stoic al acesteia și chiar de copil ducea o viață ascetică deloc corespunzătoare vârstei. Dar aceea că Antoninus de tânăr l-a inclus în diverse funcții minore în conducerea imperiului, dar și exemplul viu al lui Antoninus Pius, cu dedicația acestuia pentru lucru, l-au făcut pe tânăr să abandoneze ideea unei cariere de filozof și să accepte calea ce urma să-l ducă pe tronul imperial. De altfel, el era foarte realist privind posibilele succese în această funcție. El nu intenționa să devină un rege filozof în sensul pe care îl dădea Plato acestei noțiuni. Citez chiar de la Marc Aureliu. Nu spera să realizezi vreodată Republica lui Platon. Va fi suficient doar că vei reuși să îmbunătățești puțin omenirea și nu crede că această îmbunătățire nu este importantă. Cine poate schimba opiniile oamenilor? Și fără a le schimba opiniile, sentimentele, ce ai putea tu face din ei în afară de niște sclavi reluctanți și niște ipocriți? Încheia citatul.
El considera că trebuie condus mai degrabă prin exemplu propriu decât prin legi. Și el chiar devenise un slujitor public, a lucrat mult și cu dedicație. Și, în cazul său, funcția de imperator chiar nu a fost una ușoară sau aducătoare de plăceri sau de satisfacții. Maxim de satisfacția lucrului bine făcut. El nu era un foarte bun administrator al visteriei de stat. A cheltuit destul de mulți bani pe cadouri și premii la diversi funcționari și legiunilor. Plăti fiecare membru al gărzii pretoriene câte un bonus de 20.000 sesterți. Crescu numărul acelor care puteau solicita pâinea ce e gratuită din Roma. A organizat jocuri frecvente și costisitoare și a iertat sume mari de impozite și tributuri neachitate. Așa, o generozitate stătea în natura sa și fusese anterior practicată de multe ori de alți imperatori, dar nu era prea înțeleaptă în situația când imperiul era sub așa amenințare externă, dar și cu rebeliuni fermentând pe interior. Oricum, cel mai cunoscut, Marc Aureliu, este pentru carte pe care a scris-o în cortul său în seriile lungi ale campaniilor militare, care au ocupat cea mai mare parte a domniei sale. Cartea a fost numită ulterior Meditații. Marc Aureliu nu-i dăduse vreun titlu. În schimb, menționase că ea este pentru sine. Presupun că ar fi cel puțin uimit azi să vadă această colecție de gânduri foarte personale, scrise pentru sine, pe rafturile oricărei librării. În meditațiile sale, el era relativ puțin preocupat de problemele metafizice, apariția Universului sau problema lui Dumnezeu sau a zeilor, despre care el vorbește când la singular, când la plural. El considera că există o rațiune în spatele trupului Universului, că există o logică și o rațiune universală în baza cărora totul se petrece, dar el nu se axa pe natura lor. Preocupările sale țineau de om și locul lui în univers și în mersul lucrurilor universale. El considera că este ridicol și insolent din partea noastră să judecăm lumea, universul. Înțelepciunea constă în a ne înțelege și accepta limitările, în căutarea aspectelor armonioase în încercările și testele prin care ne trece viața. În aceea că să ne găsim un loc și o cale ce ar coopera cu acest mers universal al lucrurilor. Pentru acel care ajunge să îmbrățișeze așa o viziune, tot ce se petrece corect, în cursul natural al lucrurilor. Nimic din ce e natural nu e rău și tot aceasta e frumos în ochii acelui care înțelege. Citez. Totul este armonios pentru mine ce este armonios pentru tine, o Universule. Nimic nu este prea devreme sau prea târziu pentru mine din ce e făcut la timpul său pentru tine. Orice este un fruct dorit pentru mine ce mi-aduce perioada aceea anului, o natură. Din tine sunt toate lucrurile, în tine sunt toate lucrurile, la tine toate lucrurile vor reveni. Încheiat citatul. Cunoașterea are valoare doar dacă este un instrument al unei vieți mai bune. Iar oamenii trebuie să fie conduși de un singur lucru, dorința de a atinge excelența morală, și el vedea filozofia drept un instrument pentru aceasta. Stai drept, vertical, sau fii îndreptat, scria el. Viziunile sale l-au făcut destul de puritan și ascet. Plăcerea nu este nici bună, nici folositoare, spunea el. Sau, citez, observă cât de efemere și fără valoare chestiile omenești sunt și cum aceea ce ieri era un strop micuț de mucoasă, mâine va deveni o mumie sau cenușă. Toată durata vieții umane este atât de mică, dar oricum e plină de atâtea probleme mari. Și în ce corp mizerabil noi trebuie să o parcurgem? Încheiat citatul. Mintea, rațiunea noastră trebuie să ne fie cetatea ce ne apără de poftile trupești, de pasiune, de supărare și de ură. Ar trebui să fim atât de preocupați de ceea ce facem, că abia să remarcăm împrejurările potrivnice sau împunsăturile dușmanilor. Citez. Fiecare om valorează fix atât cât valorează activitățile cărora el se dedică.
El accepta că există oameni răi în lume, dar el spunea că trebuie de ținut minte că ei sunt doar oameni, ca și noi, victime neajutorate a propriilor greșeli cauzate de determinismul circumstanțelor. Dacă un om ți-a făcut rău, dauna e a lui, tu trebuie doar să-l ierți. Iar dacă existența oamenilor răi te întristează, gândește-te la câți oameni extraordinari ai întâlnit în viața ta și câte virtuți sunt uneori amestecate între imperfecțiunile unor caractere. Buni sau răi, toți oamenii sunt frați, concetățenii ai Universului. Fiind Aureliu, eu am Roma drept țara a mea. Fiind om, am toată lumea. Eu înțeleg că așa o viziune asupra vieții pare impracticabilă, dar numai aceasta și este ideea pe care încearcă să o spună Marc Aureliu. Tot asta depinde de starea noastră de spirit, de atitudinea noastră. Un om bun este imun nenorocirilor. Orice rău nu ar întâlni în viață, el rămâne stăpânul sufletului său și contează aceea cum este sufletul. Citez. Va putea acest rău ce ți se va întâmpla să încurce să fii just, mărinimos, temperat, rațional, modest și liber? Chiar dacă cineva te va blestema, ucide, tăia în bucăți, cum aceste chestii pot încurca rațiunea ta să rămână pură, înțeleaptă, sobră și justă? Dacă cineva va blestema un izvor de apă limpede și curată, aceasta nu va face ca din izvor să înceteze să curgă apa aceea limpede și curată. Și dacă el va arunca în izvor glod sau mizerii, izvorul doar le va spăla cu apele sale și va deveni iar curat. Și oricând viața îți va aduce probleme, ține minte să aplici acest principiu simplu. Problemele cele nu sunt o nefericire, sunt doar probleme. Dar iată, să le treci cu demnitate este o fericire. Și atunci când vei înțelege cât de puține lucruri în viața sa omul poate controla, vei fi în stare să trăiești o viață ce curge liniștit și e ca și viața zeilor. Încheia citatul. Și vreau să vă amintesc, omul care scria această a cincea Evanghelie era conducătorul Imperiului Roman, unul din cei mai puternici oameni din lume în perioada aceea, care a scris aceasta în timpul celui mai mare pericol pentru Imperiu de la timpurile lui Octavian încoace, care a lăsat când a fost nevoie viața liniștită și sigură din palat și a mers să conducă personal oștile pe câmpurile de luptă, să-și îndeplinească datoria față de Imperiu și concetățeni, care, când au trebuit bani pentru armate, pentru a nu mări impozitele la care erau supuși oamenii simpli, a luat și a vândut toate proprietățile sale. Eu cred că omenirii și nouă concret ne trebuie mai mulți astfel de conducători, dar și oameni. Înainte de a încheia episodul, mai am câteva anunțuri de făcut. În primul rând vreau să împărtășesc o bucurie. Anul acesta, LID Moldova m-a inclus în lista laureaților premiului Campionii Schimbării 2021, evident pentru podcastul Istoria Moldovei. Acum, ce aveam de spus în legătură cu aceasta, deja am spus la înmânarea premiului și în anunțul pe care l-am făcut apoi pe pagina mea și pe pagina podcastului, așa că acum eu mai mult mă laud. Dar este ceva ce trebuie să o spun și aici, în podcast. Chiar din primul episod am anunțat că eu văd istoria Moldovei ca un agent al schimbării, drept ceva ce ne va ajuta să înțelegem mai bine procesele istorice și sociale, dar și locul și rolul nostru în istorie, să ne facem pace cu aceea cine suntem și de unde venim, ca să putem în sfârșit merge mai departe. Și primirea acestui premiu este într-un fel o confirmare a faptului că acest scop de a schimba ceva îmi reușește. Dar, evident, indiferent de scopurile pe care eu le anunț și de aceea cât de mult aș turna în acest podcast, el nu va avea nicio relevanță fără ascultătorii săi. Fac podcastul pentru voi, pentru ascultători, și sunt foarte recunoscător pentru timpul pe care îl acordați podcastului. Timpul fiecare dintre noi este foarte valoros pentru fiecare dintre noi. Episoadele nu sunt deloc scurte și este extraordinar aceea că vă găsiți câte o oră jumătate sau două în acest caz, din când în când să o dedicați podcastului.
Și, desigur, vreau să mulțumesc în mod deosebit acelor care au decis să devină prieteni ai podcastului, să-l susțină financiar prin intermediul Patreonului. Ajutorul vostru este binevenit și esențial pentru continuarea podcastului și sunt recunoscător fiecărui dintre voi. Cine mai dorește să devină prieten al podcastului sau susțină financiar, o puteți face pe patreon.com/Istoria Moldovei. Puteți găsi linkurile și pe pagina podcastului istoriamoldovei.media și pe pagina de Facebook a podcastului. Desigur, dacă doriți să susțineți podcastul și dacă aveți posibilitate financiară să o faceți. Dacă aceasta este din diverse motive dificil pentru dumneavoastră, puteți să mă ajutați distribuind podcastul să ajungă la cât mai multă lume. Distribuiți pagina lui de pe web sau de pe Facebook sau canal de pe YouTube. Orice vă este mai comod și credeți că va prinde mai bine la cei care vor vedea mesajul. Și apropo, noi ne apropiem rapid în timpourile podcastului, de sfârșitul sezonului 1. Am mai povestit la înființarea Constantinopolului, voi lua o pauză de vreo 3-6 luni pentru a-mi recalibra lecturile și sursele, pentru a mă pregăti pentru perioada bizantină a istoriei noastre. Și, deși aceasta pare încă departe, nici nu vom reuși să ne dezmeticim și pac, avem criza secolului III, retragerea Aureliană, Diocletian și, bam, Constantin și orașul său. Încă nu știu câte episoade vor mai fi până atunci, dar nu multe. Așa că vin cu încă un anunț legat de sfârșitul sezonului. De-a lungul timpului am primit foarte multe întrebări de la ascultători legate de podcast, de lucrul asupra lui, de surse și interpretări și de mine. Înainte de încheierea sezonului, voi face un episod în care voi răspunde la întrebările voastre, aproape oricare. Voi face o postare specială pe pagina web a podcastului și pe pagina lui de Facebook, în comentarii la care veți putea adresa întrebările. La fel, ele pot fi trimise pe adresa info@istoriamoldovei.media. Voi încerca în măsura posibilităților să răspund la toate. Și cu aceasta închei episodul 44 și mi-au rămas buni de la voi pentru azi. Puneți-vă centurile, ne așteaptă criza secolului III, când s-ar părea tot ce putea să se petreacă mereu cu Imperiul se va petrece și încă concomitent. Rămâneți cu mine și credeți-mă că eu știu ce spun, la 44 totul abia începe.